Păi, făceam socoteala, zic că suntem de 6 ani n-am mai fost la pește cu voi. Mai știi minte când am fost atunci la Cămineasa? Nu mă, de când erai tu gravidă. Nu, în Atunci. 2018. Trebuie să facem o poză acum după, știi? Am lăsat pe ștoica icrele. Vezi calcina, vezi că calcina. Sebi. Vezi mașina, vine tot. Ca să mă duc aici lângă ta. Așa. Ai pătătie! Asta poate mie! Fix sub lanset. Stai, stai pe loc, că vine mașina. Nu, asta n-ai pătătie! Ia mai e! Stai, Sebi, să vedem dacă trage peștele. Aduci vieți, cam. Mamă, Sebi. Mulinează, mulinează. Sebi, strânge-o. Pe intră în apă. Hai să vedem la Irina, ce-a prins ceva, ia să vedem. Uite un șarpe pe apă. Uite un șarpe. Nu. Poți să arunc bunicul? Sebi, dar nu mai umbla tati la ele, lasă-le când le pui jos. Uite peștișorul. Ia zăbărac. Că zbărac, dați-vă la parte.
că Sebi le strânge. Am mudat și mudat. Pune mâna pe el. Mamă, ce mic e. Arată-i gurița tu, Irina Codiț. Bagă-n mă facă pica gurița, ochi. Bagă. Mă face. Ia-l și tu, Sebi, de acolo, ia-l. Ia să-l văd. Nu vrea poze. Ia, că vrea. Fiecare poze. Uită-te la mine. L-ai pus în apică? Îmi place și mie să fie trăit. Că vă filmez. Da, dar nu mai rupe din copac. Bunicul trage să faci. Stânga, dreapta. Băi! Acolo avem peșterila! Ce vede? Mai e? Mai e? Ia să vedem. Pune și tu mâna pe el. Lasă-și pe ele în apă, să mai ia și el apă. Ha? Ăla? Ăla? A, la suport. Nu, stai la Da? Pune mâna! Pune mâna! Hai, dată, pune mâna! Da, uitați la mine așa, în primul Pune rând. mâna! Aoleu. Ce drăguț! Pune mâna! Pune mâna! Da. Hai, pune-l acolo în apă, că după aia moare. Îmi place! I love it! Hai să-i facem o plimbare. Hai, tu care de aici, eu de aici. O plimbare rapidă. Apibare a foc. Apibare a foc. Apibare a foc. Dar știi de ce e asta aici pusă, nu? Da. Asta e. De ce e pusă, nu? A fost o tegeană bună. Dacă o să de să dăm cu ei. Aici se alimentează. Hai să escură. Și? Nu, lasă-l aici, găleată. Tati! Că scapă, fuge. Nu, da, o să pun, nu? Nu. A fost o pedală bună. Băi, asta e cuița mea. Cuița mea. Hai și de aici. Mă duc eu să mai văd la mâineta mea. Uite, asta. Lasă că n-a făcut sac. Tati, nu mai mișca pe aia.
Cum e la pește? Foarte frumos. Și este soare. Îmi place mult, sunt pești. Tocmai am prins și noi unul acum. Ce o să mai prindem, nu? Da, Dacă vă place, mai venim. da, ne place. Mă duc să-l întreb și pe Sebi. Sebi, ia vino. Cum e la pește? Cum e la pește? Spune și mie. Cum e la pește? Îți place? Câți pești am prins? Și câți mai prindem? Mai venim? Ne uităm așa, un mic, puteam până nu până acolo să zâmbesc. O gambă cară! Hai că o duc eu acasă. Și că e curioasă mică! Da, coboară pe aici! Coboară pe aici! Nu pot, nu, că e piciorul meu prea mare. Dar ce vreți să faceți acolo? Că țin în copac, dar eu nu pot. Nu putem să facem acasă în copac. Acasă în copac? Nu putem să ne urcăm. Gata că nu. Mai și s-a ridicat? Aveți grijă de câinele ăla. Nu mai alergați. Mănâncă viermii Mariane ca pe... Mănâncă viermii cu porc. Păi, urmără? Nu-i da, e varsă, băi, Vali, tu nu te izlăi, Băi! și plecăm acasă dacă nu mai avem. Vrem acum verde. Și ea. La viermii? Da, dar nu pune mâna, ia. Vezi că mișcă, te mușcă. De ce ții mâna așa? Urmă. Ia-ți de acolo, dar să nu verși. Dacă ai vărsat-o, s-a terminat, plecăm acasă. Sebi, nu-i da jos. Nu, așa. Tu
Cu ce goiare vrei? Ala, du-te din tactul să-l pun acolo la lansetă. Bye. Ia. Păi mine cu așa. Ia. Păi mine cu așa, păi să-i da. Uite-l. Nu mai umbla la ei, lasă-i acolo. Lasă-i că nu mai avem după aia să prinde pește. Hai, pune-i capacul, că scapă și nu mai avem. Pune-i capacul. Nu care. Sebi, ia uite-te la Irina. Tu te cu posibilitate. Bai cu posibilitate. Captură, nu? Îi spun că văd că ai capturat un băț. Nu e altceva, nu e ăla. E altceva, că se înduiește. Hai, E altceva. Nu că a scăpat. E altceva. un pic, hai, hai. E sigur altceva, nu te-am doit undița. Un citișor și Molinează. Hai mă, că a prins, bă, Irina, mă, Da. am prins. Bravo! Uite ce-a prins Irina. Ioana, ce-a prins Irina. Bravo, tati. Mamă, și e mare! Bravo, tati. Mulțumesc. Da. Un pește mare. Hai să-i scot acul. E al meu? Hai, uite, du-te mai încolo să faci poză. Stai, Jemaris. Scoate bambina. Dacă le mici, cum să o scoți dacă nu au gațele de peste cap? Sebi! Ține-l așa în undiță. Ține-l așa să vină. A prins Sebi pește. Vină cu aia, Sebi! Hai, fă pipi. Vezi că e câine ăla. Hai să-l scoată. Lasă-l în undiță. Mai vină tu să faci. Am prins afară de... Băi, aia cu ușa mea. Ajucări, aia. Ajucări. Ajută-ne. Nu, tati, unchiul mare îți vă spune ăla. 6. Cacao. Cum ți-am zis? Încerci și calci. Molinează, încet și cu calm. Încet și cu calm, hai. Încet și cu calm, așa, bravo. Așa, încet și calm, tata, încet și calm. Cum te-am învățat, hai. Molinează, așa, încet. Molinează, încet și calm. Încet și calm, are pește în ea, mă. Încet și calm. Nu ajută, mă, nu ajută. Încet și calm. Ia uite-te, a prins ceva Irina sau nu a prins? Am văzut cum e atât de dreapta. Încet și calm. Încet și
Încerci și alb, hai. Ale pește! Vedem acum. Tată, la spate! Hai că sunt dietate aici să-l ia. Ia. Nu mai e. Nu mai. A scăpat. A scăpat peștele. Nu, nimic. Treci. Unde? Dă-te cu. Nu, dumântorile! Hai să-l dea mami să spună plasture, că am uitat. Hai vină ca să facă mantul, inventează un plasture. Stai! Stai, mă, dă-i drumul, Marius. Dă-i drumul că e al Maria, mă, ce-o trage. Nu, ți-am zis. Eu uite ce îmi făcut bambina. Că nu mai mânci. Eu dă alertă maximă. Bam, bam, bam. Stai așa că o arunc mai încolo. Asta e lăsat tot de tot în apă. Stai acolo la apă. S-a băgat la râmă. S-a băgat la râmă, nu? Ce mă țărită? Vino să pun mâna ce piciorul ăsta. Uite, uite, uite. Uite, are și antene. Vino să văd antene. Vino să văd antene. Ești cu boa aici, uite, uite. Nu face nimic ca să Mie îmi place să pun mâna pe Vezi ce ochișori codiță. are? Ia, mai. Aoleu, ce copil! Doamne, ce copil! Vezi Nu cum mușcă, scutură așa Sebi, din nu vine la codiță? tine, că îl ține naș, nu mușcă. Ai văzut că ai pus mâna pe aici și nu ți-a făcut nimic? Nu pune mâna, acolo are clești. Dacă nu pui mâna aici pe cleștișor, nu-ți face nimic. Dacă Uite, pui poți să-i mâna... pe codiță dacă vrei. Uite, ia să pune mâna pe cleștișor, ia uite cum strânge. Ce? Ți-l Ia uite. păstrezi, îl mănânci? Au, Ușor, ușor, că au. îi rupem piciorul și dă-i drumul, Sebi, Sebi, dă-i drumul. Lasă-i bățul, lasă-i bățul. Te doare degetul. Îi smulgi piciorul și ia uite. Sebi, ia uite cum se joacă, ia să vezi acum. Ia uite, tati. Hoia! E samurai. Hoia! Hai, bate-te cu el cu bățul. Hoia! Săbi! Te-a bătut. Ia și tu un băț mic. Hoia! Samurai! Făi, hai, Ia uite, îi trage lui Mariusică la prima. Ia uite ce trage. Nu, Sebi, nu cu ăla, mă, Sebi. cu unul mic. Ia de tati drumul. Sebi, ușor să nu o lovești pe Irina. Eu și m-a făcut pe mine. Vezi că ai dus în gănaș. Uite ce m-a făcut pe mine. Că bun, l-a spălat. Hai, ce facem? Îi dăm drumul? Nu, că ne lovim așa. Eu. Stai. Nu, da, plăjit. Păi vezi că te bate cu bățul. Ia un bățișor, dădește la Mănânci el tu cu așa ceva, bățișor. tata? încet. Da. Atinge-l cu bățul. Nici nu ai mult de mâncat, tati, că e mic ăsta. Știi ce se mănâncă din el? După ce îl pui la fiert, uite, se dă jos astea piciorușele, vezi? Hai că deja l-am strâns săracul, i-am spart carapacea pe parte. Ia uite cum bate din codițele. Hai, dă-i drumul în apă să trăiască și el. Că e mic. Să dăm drumul, că e mititel, n-ai ce să faci. Să crească mai mare și după aia îl prindem. Hai, mă, că e mare, lasă, de ce-i dați drumul? Hai mă, lasă-l, mă. Lasă ce viteză prinde. Uite. Ai văzut? Ia-ți altul acum. Care e Irina? Asta e a tău, Irina? Mi-am desfăcut aici, acolo. Hai să nu prea grătar. Ia. Nu. Bice. E berbec de la Mioara, luat de la crescut de ea. Bice. Da, anul trecut. De Paște? Bice e adevărat. Nu, l-a crescut. Hristos a înviat. Bravo. Ce-a făcut?